Acum, spune-ne, Amalia, caut-o, identific-o, conectează-o, cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepi pe Alina. Am găsit-o blocată undeva, nu știu, nu pot să spun dacă e spital, nu pot să spun dacă e pușcărie, nu pot să spun, dar e o clădire din asta goală. Foarte multe clădiri în față, în spate, ea e pe un hol, destul de luminos locul unde este ea și parcă în dreapta ei se extompează lumina către holul ăsta lung, așa. O chestie care mi s-a părut foarte interesantă e că pare hipnotizată și îi percep în partea dreaptă, cam la 20 de centimetri de ureche, îi percep ca un fel de mic reportofon pe care rulează când și când la un timp stabilit, tot îi rulează Clostridium. Iar mai trece o perioadă frică, iar mai trece o perioadă vinovăție aud, iar mai trece o perioadă iar Clostridium, iar mai trece o perioadă iar teamă, stres, supărare, griji. E ca și când ele... Îi reamintește programele deja pe care ea le are, probabil. Le activează. Le activează, da. Corect. Hai să vedem cui aparține aparatura asta, dispozitivul ăsta. Iahve. Bun. Câtă energie ascultătorului are ea acum aici? 78. Dar nu i-a fost spus de mult. În sensul că nu percep să aibă nici 5 ani. Dar se pare că are contracte cu el, dacă altfel nu putea să acționeze în câmpul ei. Are contracte cu el, dar e cum să spun, în momentul în care a făcut pasul către o trezire individuală, către o activare în conștiință, îmi spune spiritul meu, percep că prin respectiva rudă s-a acționat foarte mult. Iar vorbind de respectiva rudă, percep că are o relație energetică foarte strânsă, percep ca un fel de câmp care vine de la plexus solar până la chakra celui de-al treilea ochi, parcă îi unește un câmp. Ia vezi ce scrie pe câmpul ăla, e frică cumva sau altceva? Nu e frică, e transmisiune și întreținere. Da, trebuie să aibă o vibrație joasă, nu e vorba neapărat de vibrație joasă, e vorba mai degrabă că fiind câmpul ăsta între ei, e ca și când ei doi devin unul. Au avut karmă împreună? Mai degrabă de susținere, s-au susținut foarte mult unul pe celălalt. Au fost frați, foarte multe vieți la rând. Și inclusiv iubiți au fost, nu căsătoriți că au fost despărțiți, dar au fost iubiți. E ceva de genul între ei, a fost un fel de iubire interzisă, dar se manifesta iubirea între ei foarte mult, susținerea. Și pe sentimentul ăsta și-au creat câmpul ăsta, probabil, care ține ei informația asta. Corect, dar în momentul de față, ea îl susține foarte mult energetic pe el. Îl și ține legat, dar îl și susține energetic foarte mult. Păi prin cordonul ăsta, prin câmpul ăsta, da? Corect, da. Bun. De aici și senzația ei de carusel, de a urca, de a coborî, de a urca, de a coborî, de a urca, de a coborî. Bun. Câte vieți are ea pe Terra? 628. De unde a venit? Sirius A. De ce? Să lumineze în întuneric, citesc în câmpuri.
în sensul că am perceput cum ar veni un loc într-o noapte, am perceput că coboară așa o rază de lumină și ca și când începe să lumineze întunericul ăsta. Dragi de ei, cum vin ei pe Terra să ajute? Crezând că vor putea. Da. Așa repede. Bine, ce mai vrea să-ți arate? Nu, ea nu mi-arată nimic, ea în continuare hipnotizată aici. Tot ce am spus din câmpul ăsta. Am înțeles. Cine o ține hipnotizată? Ea ai zis? Prin dispozitivul ăla? Sau altcineva mai colaborează și cu altcineva? Nu mi-arată altcineva. Când am atins dispozitivul respectiv, am văzut cui aparține. Păi atunci trebuie întâi să destructurăm contractele ca să putem să căutăm informații mai multe, nu? Ca să o dezmorțim de acolo. Păi da, dar cred că mai degrabă ar trebui să distrugem implantul ăsta ca să o dezmorțim, să o scoatem din din hipnoza asta de aici. Da. Bun, cerem o frecvență din sursă, Amalia, de frecvență inversă pe care a fost pus dispozitivul, astfel încât să aibă puterea să o anihileze, zic. O frecvență de neutralizare văd că se activează. Și în momentul când începe să-l neutralizeze, percep că îi neutralizează și prin creier. E ca și când, deși nu se vedeau, parcă avea niște fire invizibile conectate la partea lobului creierului din dreapta. Oh, da, de aici senzațiile ei alea ciudate pe care ni le-a descris. Obsesiile, fricile, blocajele toate, gata. Deci totul îi se trage de la dispozitiv. De la ăsta, da. Când a văzut ea că începe să găsească soluții de eliberare, pac, a acționat, am înțeles. Gata. Foarte bine. Îi trebuie timp acum să dezmorțească. Era undeva, zici? S-a dezmorțit destul de repede, să știi. Ce grad de conștientizare are? 78. La egalitate cu energia sufletului. Bun. Are foarte multă energie a sufletului recuperată, îmi spune acum. Bun. Hai să vedem atunci ce contracte are și să mergem apoi la cauzele bolilor. Că o să fie ușor să găsim cauzele celorlalte suferințe când îi citești contractele, da? Sau acum poate vrea să-ți mai arate ceva, vreo cauză veche? Nu mi-arată nimic, pentru că ăsta a fost un impediment. În mod normal, ea nu putea să iasă din transa asta în care a fost băgată. Aici era chestia blocatoare pentru ea, faptul că nu putea să se miște, faptul că era ținută pe loc, faptul că era stagnantă din toate punctele de vedere. E ca și când a prins-o pe vibrație joasă în momentul în care suferea și i-a fost pus ăsta, iar ea, fiind pe vibrație joasă, nu a putut să contracareze ceea ce a venit către ea. Da. Bine. Hai, Alina, să ceri toate contractele, să ne pregătim să creăm spațiu corespunzător și tu în gândul tău dai comandă cu toată puterea ta, cu toată voința ta, că dorești acum să te eliberezi de toate programele false, înșelătoare și chem toate entitățile pe care le-ai întâlnit și cu care ai făcut contracte în defavoarea ta, din toate timpurile și spațiile, cu toate punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele, să vină în fața voastră, cât număr eu, până la 3. 1,
2, cu toată voința ta. 3. Acum au venit, cât sunt și ce contracte. Iahve era Lucifer și primul om. 4 contracte. Pe unul scrie suferință, pe unul scrie abandon, trădare, înșelare, pe altul scrie victimizare, depresie, ineficiență, insuficiență, alunecare, apatie, judecată, critică, milă, trădare, surmenare, nebuloasă, nestatornicie, ineficiență, frică, durere și mai e neîncredere, neiubire, neacceptare și contractul Matrixului. Bine. Creăm un foc purificator, Alina, cu energie corespunzătoare pentru a arde toate aceste contracte, absolut toate, pentru totdeauna, ca să-ți recuperezi energia, pentru că tu dorești, acum fiindcă ai înțeles, că poți face, poți experimenta în libertate, recuperându-ți toate puterile, toate valorile tale, începând de acum. Și dai comandă ca aceste contracte să fie aruncate în focul purificator. Absolut toate. 1, 2, 3. Acum. Din scoarță în scoarță. Absolut toate. Pentru totdeauna. Da, destul de interesant. Vezi și botezurile? Da. E ca și când ăștia abia așteptau să le arunce ca să plece. Păi, dar nu le mai convine că ea are deja energia și conștientizarea destul de mare și de acum se putea ea folosi de ei. Amalia, ce zici? Ea, dacă acum după conștientizarea asta, hai să dezlegăm taina asta, ca să zic așa. Dacă o persoană care se trezește și e conștientă de felul în care a fost manipulată și de felul în care funcționăm în Matrix, hai să zic așa, se poate ajuta de aceste entități în favoarea ei, a persoanei. Nu. Dacă știe cum să folosească energia, dar se poate încărca cum să spun, poate rămâne datoare sau poate și crea karmă cu aceste entități. Am văzut noi că unele persoane evoluate se foloseau de aceste entități și le puneau la treabă, dar nu știu dacă este tocmai... Ia dezleagă enigma asta. Nu. Adică spiritual, tot la fiecare cuvânt al tău nu. Pentru că spune exact așa, a nu se confunda colaborarea conștientă cu contractele. În momentul în care tu mergi și funcționezi pe un contract, niciodată nu o să poți să manipulezi instituția după sau arderea contractelor. După e valabil ce zic eu, da? După arderea contractelor, da, dacă vrei să colaborezi, îi poți chema să colaborezi conștient cu ei. Corect, dar asta este deja altă treabă. Altă poveste, da. Atâta timp cât ai contracte cu ei, nu poți să-i manipulezi, să inversezi rolurile, pentru că sunt acolo scrise și te influențează mental, emoțional și așa mai departe. Foarte bine, iată. Să practice manipularea și să practice orice fel de împrejurare ca să te facă să respecti contractul întocmai. Bun, am clarificat o situație. Așa că ardem toate contractele. Sau ars sau plecat. Sau ars. Inclusiv botezul copilului din toate viețile. Din toate timpuri. Da? Și botezul ei. Și botezul ei. Hai să vedem ce au lăsat în corp. Să-i faci o scanare, să vedem
implantul. În primul rând, percep care vasul guvernator blocat pe spate. Asta îi creează lipsa de activare a propriei energii, lipsa de activare a propriei încrederi și a propriei iubiri. Acum el desfundă. În al doilea rând, percep că are un implant, e un dispozitiv în formă de triunghi pus pe inimă. E ca și când la inima ei ajunge cu dificultate foarte, foarte greu cineva. E ca și când bagă neîncrederea. Triunghiul ăsta activează neîncrederea în diferite persoane, dar totodată triunghiul ăsta îi conferă și senzația că deranjează, senzația că supără, senzația că nu e bună, senzația că se renunță la ea, că e dată la o parte, că e alungată, că e exclusă. Păi senzația, da, chiar așa se întâmpla, că iată, fiecare loc de muncă pe care îl găsea era cam exclusă. Da, din cauza acestui Un alt implant care îl scoate din plexul solar. Asta înseamnă că o făcea să dea foarte multă energie contractelor și asta îi provoca tot timpul o stare de ineficiență, o stare de moleșeală, o stare de apatie, de confuzie, de lene interioară. În sensul că parcă își punea întrebări în gol. Da. Un alt implant care îl scoate, percep, din uter. Ăsta are treabă cu viața sexuală, dar are treabă totodată și cu financiarul. Nu creează financiar. Sau și dacă îl creează pe termen scurt. Și consumă foarte multă energie și ia foarte mult să se reîncarce după aceea. Perioada de încărcare este perioada asta în care ea stagnează foarte mult în viața ei. Îi scoate din ochiul drept, îi scoate o lentilă în care tot timpul vede chestii inflamate, îmi vine să zic, în care tot timpul vede chestii mișcătoare, parcă ar vedea tot timpul musculițe, parcă ar vedea tot timpul, tot îmi dă senzația, scoțându-i-o și punând-o în fața mea ca să privesc din ea, parcă, cum să spun, zici că mergi cu mașina foarte repede și ai văzut că mergi cu mașina și sunt gâze de-alea și tot îți vin pe parbriz și așa vedea ea tot timpul. În care amprenta sursei false din intestinul gros. Percep că e puțin mai inflamat, puțin mai rigid, puțin mai neoxigenat și scoate niște oxiuri astrale. Vezi și bacteria aia de care îi amintea? Nu o are. Nu o are, bun. Mm-mm. Ok. Știi că dacă se rula așa în continuare, până la urmă o crea, știi? O crea mentală. Probabil Asta că ăsta da, e era perfect. scopul pentru care îi rotea mereu. Asta e perfect adevărat, dar momentan se mulțumeau foarte mult să inducă mental frica de acea bacterie, pentru că o scădea foarte mult vibrațional și ea nu mai știa cum să reacționeze. Nu mai era responsabilă de propria prezență și percep că începea să dea energie foarte, foarte multă. Îi percep suprarenalele, foarte multă energie grosieră la ele. Și foarte multă energie neglicioasă pe încheturi, coate, mâini, genunchi, astea cum le zice, glezne, inclusiv
pe la coloana vertebrală, pe la gât, pe unde are încheieturi, foarte multă energie grosieră prinsă. Asta cred că s-ar putea să fie vorba de blocajele încheturilor, nu? Adică așa o resimte ea în corp? Alina, poți să ne confirmi dacă simți înțepenite mâinile, picioarele la încheieturi, cum Da. spunem noi? Mhm. Da, Amalia. Corect. Și rigiditate și, da, imposibilitatea de mișcare Mhm. și dureri. Nu îi mai percep. Îi mai percep niște lipse de... E ca și când parcă are nevoie de un refresh, parcă are nevoie de o reactualizare, parcă are nevoie de... Dar natura o ajută să facă chestia asta și mai mult și mai bine. Amalia, cauza intoleranței alimentare. Otrăvirile din alte vieți. Unde sunt mai accentuate amprentele ochi. afecțiunii din corpul ei? În ochi Mhm. și în organele interne, intestin, ficat, stomac. Are memorie celulară și aia, dar ochii le activează memoria celulară din organele respective. De ce ochii sunt mai mult amprentați decât organele în cazul Pentru intoleranței? că a captat intenția, percep că a avut foarte multe vieți în care și-a văzut reflexia, și-a văzut cum reacționa, cum se umfla, cum se... I-a rămas imaginea stării în care se afla atunci, când a fost Corect. otrăvită. Și avea și mâncare în față. Și reamintindu-și imaginea asta în subconștient, sigur că da, îi Da. creează această stare repetitivă. Am înțeles. Și sunt, efectiv, sunt afectate organele interne? Din Nu cauza- sunt afectate. Momentan este un fel de revoltă a celulelor. Este frica care cum să spun, și o să perceapă, nu zice bine. Îmi spune că de fiecare dată s-a reactivat când și-a văzut reflexia, de aia nu e conștientă de chestia asta. Dar totuși se manifestă în plan fizic, adică nu poate să mănânce aia. Are Da, stări pentru că- diferite, are... Da, pentru că este memoria celulară a organelor afectate care începe să se, cum să spun, deci Somatizeze? vede cu ochii Mhm. și mâncărurile respective își vede și reflexia cu ochii și în momentul când vede chestia aia, imediat asociază și e, cum să spun, parcă ai băgat un telefon în priză și a început să se încarce. Celulele ei, memoria ei celulară, imediat începe să se... Transmite impulsuri celulelor și ele reacționează ca atare, de refuz Corect. a alimentelor. Corect. Ăsta e ca și mecanismul, când da. organismul imediat începe să intre în alertă, ajutor pericol și începe imediat să facă toate demersurile să elimine otrava. Elimină ceva, enzime nepotrivite sau nu elimină enzime digestive? Nu elimina enzime pentru că se luptă în gol. Okay. Nu primește o travă, este doar, cum să spun, o falsă senzație de a primi o travă respectivă. E ca și când îi percep celulele că se activează în gol, e ca și când anunțăm că este război, ies toți militarii cu săbii, cu cuțite din astea în mână pe stradă și când ajunge pe stradă cu cine ne luptăm că nu e nimeni, alarmă falsă, treci înapoi. Dacă întreb, comportamentul corpului în astfel de cazuri e valabil și la alte persoane sau numai în cazuri ei particulare? Spiritul meu spune că ar încadra la majoritar, n-ar încadra la individual. Că în ultima vreme sunt tot mai multe cazuri de intoleranță alimentară. Eu am pus pe seama factorilor nocivi din alimente, adică conservanților, produselor chimice pe care le refuză organismul să le digere, să le... Oarecum, da, ai dreptate și la faza asta, dar în special cei cu vieți foarte multe
și cei care fac intoleranță sunt recunoscuți și renumiți că au murit otrăviți în chinuri foarte mari. Foarte important, da. Deci au nevoie oricum de o curățare a emoțiilor serioasă. Sau măcar o conștientizare. Da, iată, uite, prin sesiunea asta ai adus o conștientizare. Super! Spiritul este pe acolo? Da, este. Din ce dimensiune? Oscilează. Spune, de exemplu, că acum se află în 5. Când vine alături de ea? Sau? Nu neapărat. Bine. Mai are ceva? Vezi la picioare? Vezi emisferele cerebrale? Să cureți acolo, bine. Sunt puțin cam nefolosite. Mai degrabă are nevoie de o reîncărcare. În sensul că, uite, de exemplu, îi percep o energie feminină în exces, dar stagnantă. Ea în ultima vreme a cam stagnat cu toate. Nu s-a mai simțit Corect. în stare să facă mai nimic, nici să lucreze Corect. cu ea, pentru ea, nici să meargă unde avea nevoie, la doctor sau undeva. Nu mai simțea nevoia să facă Da, nimic. pentru că în energetic era nemișcată, era hipnotizată în poziție Așa. nemișcată, nici măcar nu clipea. Da. Bine. Îi reglăm atunci la împământare și la încărcare, toate cele. Acum, hai să vedem liniile de potențial de suferință, dacă are ceva proiectat negativ acolo. Frici. Da, frici. Frica de a șofa, da. A șofat și la un moment dat n-a mai putut nici să șofeze. Iată. Da, pentru că a murit într-un accident de mașină, dar nu a fost produs de ea. Asta e frica ei, că n-a deținut ea controlul. Cauza a fost la alții, da? Consideră că a murit din vina altuia. Și n-a murit brusc, s-a chinuit puțin, a fost conștientă, deși la fel era inertă. Da. În afară de frici mai are ceva pe linie de potențial? Îmi vine să zic blocuri, ziduri. Dar sunt puse tot așa, sunt creațiile ei, din fricile ei. Zice că a preluat de la mama multe boli. Mai toate. Le-a asociat și le-a preluat conștient, oarecum. Nu, Fibrom, colecist. le-a preluat inconștient, spune spiritul, dar a fost de acord cu ele. Încă este de acord cu ele. Avort spontan, cezariană. Vezi dacă mai are ceva de curățat cordoane. Nu-i percep cordon, să știi. Ea a mai lucrat și radiestezic, se vede că a lucrat, că de asta are și energia înaltă. Bun, cam astea au fost punctele. Hai să îți proiectezi acum pe linia, după ce curățați linia de potențial la Maria. Alina, te rog să-ți proiectezi acum tot ce-ți dorești tu, sănătate perfectă, totală și permanentă de acum. Armonia, liniștea, relațiile benefice cu tu. Întreg corpul tău și cu întreg universul, da, în jurul tău și tot ce-ți mai dorești tu să se schimbe în viața ta, să poți să șofezi, iată, cu ușurință. Și hai să o deconectăm între timp de la egregare, conștiințe colective și entități și câmpurile lor. Da, și astrale inferioare. Da. Să chemăm persoanele din viață, să-i curățăm cordoanele. Și să ne uităm și la băiatul ei, să vedem dacă e ok, dacă e karmic, care e relația cu el. Hai să încadrăm la karmic, dar nu e karmic, s-au atras prin rezonanța iubirii, prin completare, prin susținere reciprocă. Și îi percep că se susțin foarte bine unul pe celălalt. Și cu soțul să curețe cordon.
Cu toți a curățat odată cordonul. Soțul a fost Părinții, karmic da. până la un anumit punct, după care s-a activat un fel de dharma între ei, percep. În sensul că i-am perceput ca având foarte multe neclarități și dintr-o dată, parcă tot așa, parcă s-a apăsat un buton, dintr-o dată și-au intrat pe făgaș foarte normal. Și cu nepotul sau vărul ei cu care a avut legături mort. karmice, să curețe câmpul ăla și E să se... transgenerațional ăla. Da, da. Ce curețe? Eu în ultima vreme curățai la ambele serii odată. Când făceau ele, dar acum că tot ai spus chestia asta, le-am reactivat și pe astea, deși percep că s-a lucrat intens pe transgeneraționalul ei, cum să spun, câmpul ăsta este ținut de o promisiune. O promisiune de apartenență între ei doi. E ceva de genul, orice s-ar întâmpla, trecem și prin bine și prin greu împreună. Nu ne despărțim niciodată. Împreună până la moarte, dar în realitate moartea nu există. Și așa că ei au rămas conectați și după ce a murit unul dintre ei. Corect. Bun. Să ștergem, să destructurăm această promisiune, această dorință. Da, am destructurat eu câmpul ăsta între ei doi, dar cum încep să destructurez câmpul dintre ei doi, el începe parcă să se expompeze, că nu mai primește energie, iar în ea se activează chestia asta de parcă nu vrea să renunțe. Imediat îl reactivează. Păi da, dar să înțeleagă, să conștientizeze că nu este benefică relația asta acum și că ar fi corect, de fapt, să-i transmită informații cum își poate el recupera puterea, încrederea în el, energia, să conștientizeze. E ca și când între ei doi nu s-a terminat. N-au apucat să se bucure suficient unul de celălalt. Adică te-a auzit, am deschis canal special ca să te audă, dar nu prea vrea să renunțe. Înțelege ceea ce îi spui, dar nu e pregătită să renunțe la el. Dar dacă își dorește eliberarea, este necesar să curețe, să taie cordonul și după aceea se vor reîntâlni pe rezonanță. Nu e cordon, e câmp. Câmp, să curețe câmpul. Să se despartă câmpurile, că bănuiesc că sunt câmpurile... Bineînțeles că sunt unite. Contopite, da. Și atunci este nevoie să se separe, pentru că se cam încurcă unul pe altul, bănuiesc eu. Și dacă se separă, se clarifică, fiecare stă cu emoția lui, cu informația lui personală, cu capacitățile lui personale, fiecare separându-se, ei se simt mai limpezi, mai liniștiți și mai puternici. Dar este decizia lor, oricum nu pot eu să-i forțez, eu doar le spun cum stau. A înțeles chestia asta, a curățat, s-au distanțat, dar la cum o percep eu aici... Pentru că s-ar putea să primească din nou programele lui, că dacă e pe frecvență joasă se sperie odată sau are vreo emoție neplăcută, îi mai apare vreo entitate care să îi implanteze vreun program, așa că de asta e bine și pentru el și pentru ea. Momentan s-au despărțit, dar ți-am spus și nu percep că la el ar fi problema. Ea este cea care s-a ancorat. Bun, ea o să mai lucreze la cazul ăsta, așa că are și alte ustensile de lucru. S-au trimis informații, acum se taie cordoanele și cu să-și cheme sufletul, spiritul, da, să aibă încredere în ele. Da, s-a lucrat. Bun. Mergem mai departe. Atunci s-a făcut și la transgenerațional totodată. Da. S-au eliberat toți. Hai să-i chemăm spiritul, să vedem în ce relații sunt Amalia și Alina, să intri în comunicare cu el și să-i transmiți tot ceea ce vrei tu și ce n-ai putut până acum, că îți dorești să rămână lângă tine pentru că ai încredere și ai conștientizat că e singurul tău sprijin, sincer, loial, de acum încolo vei rămâne alături pentru totdeauna.
să experimentați în beneficiul vostru, nu al altora. Și hai să-l percepi. Zi, Ana. Cunoștințe. Ea n-are încredere în cine a dat pe în el, dar râde când o spune el, știi? N-are încredere în ce? N-are încredere nici cine a dat pe în el. Tocmai de aceea s-au prezentat ca fiind cunoștințe, se cunosc. Dar râde. Ea sau el? El. Intră în comunicare, Alina, și spune că dorești de acum încolo să fiți mai mult decât cunoștințe, pentru că sunteți părți ale aceluiași corp energetic. Apropo, Amalia, acum vreo 2 zile, m-a întrebat cineva definiția sufletului și ne-a sugerat să investigăm ce înseamnă sufletul, că se pare că a înțeles din sesiunile noastre că noi nu știm ce este sufletul și ne-a atras atenția să investigăm ce este sufletul. Ce poți să ne spui în câteva cuvinte acum, dacă nu? Respectiva persoană trebuie să lucreze foarte mult la nevoia de a critica și de a judeca, nevoia de a avea dreptate. Că persoana respectivă își impune autoritate. Așa e. Că se victimizează. Îi place să se bage în seamă și îi place să comenteze fix când nu e întrebată. Sufletul este parte din energia, este sursă, de fapt, nu parte, este sursa primordială, împărțită în mai multe fracții, mai multe bucățele. Adică este o scânteie, spun eu. Eu așa zic, sufletul Da, e o scânteie arată din ca o sursă. scânteie. Arată ca o parte din scânteie. sursă. Corect. Este sursa. Cu tot ce conține sursa Absolut. mare, da? Sursa Absolut. supremă, absolută. Absolut. Primordial. Ba mai mult de atât, prin aceste scântei trimise în diferite, în multivers, în macrovers, sursa experimentează prin ele, obține informații. Este mult mai vast subiectul. Și dacă cineva crede că cunoaște absolut tot, Da, bineînțeles că nimeni nu cunoaște tot, dar mai sunt, sigur că da, programe ale lor. Mergem mai departe. Zi, Alina, dacă ai perceput spiritul, te-a atins? I-ai cerut să o facă sau? Nu am cerut. Hai, cere să te atingă, să-l percepi, să-l simți. Da, și aș mai adăuga eu, se separă de spirit, da, sufletul, acea scânteie care pleacă din sursă, se împarte în două, una rămâne la, ai mai explicat asta în multe sesiuni, una pleacă la, în experiență, da, pe diferite dimensiuni, iar spiritul veghează. Dacă mă întreb pe mine, din sursă ies cam spiritele care se scindează și formează sufletele, iar spiritele rămân partea aia. Și dacă mă întreb pe mine, la ce mi-arată acum, de cele mai multe ori, inclusiv spiritele experimentează. Prin o parte a lor, pe care noi le numim, că trebuie să le numim într-un fel suflete. Corect. Așa, spune-ne, Alina, dacă ai perceput ceva, dacă nu, nu e problemă. Nu. Mergem mai departe. Hai să facem conexiunea cu energia pură a Pământului, Alina, și îți imaginezi din centrul tălpilor tale 2 fascicule de energie care se adâncesc până în centrul Pământului, unde întâlnesc sfera de energie pură a Pământului, cu care te conectezi acum, Alina, cu iubire și recunoștință pentru susținere. Mulțumești pentru tot ajutorul și simți această putere, această încredere în tine. Acest echilibru pe care ți-l oferă energia pură a Pământului și te vizualizezi ca fiind un canal de energie pură până în creștetul Pământului și îți umpli toate celulele, tot corpul, toate câmpurile tale
cu această frecvență de încredere, putere, voință și stabilitate. Și din centrul capului, un alt fascicul de energie se răsfrânge în jurul tău și caută frecvența energiei pure a sursei, pentru că acum poți să te conectezi cu energia pură a sursei și conștiinței universale, îți cauți matricea originală cu toate valorile tale. Asta înseamnă că subconștientul tău, sufletul și spiritul le scot la suprafață și le conștientizezi încă o dată, te întorci înapoi în corpul tău, activezi toate memoriile și puterea inimii, accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină. Și acum, Amalia, dai comandă de refacerea chakrelor, de echilibrarea emisferelor, să intensifice lucrul la aceste zone, inclusiv abdominală, să crească frecvența pentru a se vindeca în totalitate de această, așa zisă, intoleranță alimentară. Inclusiv energia feminină cu energia masculină, percep că se face. Da. Integrarea celor trei părți, suflet, spirit, minte. În cap. Bine. Acum extindem energia până în câmpurile ei, curățăm orice amprentă a trecutului, a programelor, da, influențe, manipulări din câmpurile ei, orice curățăm toate câmpurile, le dăm comandă să se reechilibreze, reorganizeze după mărime, culoare, intensitate, astfel încât să constituie protecția ei permanentă de acum încolo. Și Alina, curățarea casei, nu ne-ai spus ce ai, mașină, casă, loc de muncă. Casă. Casă, curățăm casa. Acolo sau în România ai de curățat? Aici, în Germania. Acolo. Curățăm casa. Doar atâta, da, zici? Alt Da. teren, spațiu nu ai. Bine. Mm. Așa, curățăm casa. Dacă e Da, vorba, puțină energie stagnantă, dar în rest nu percep nimic. Și robinetul abundenței, să vedem. De ce i s-a blocat ei acum? Acum s-a dezmorțit, pentru că s-a dezmorțit și ea. De acum Recomandări încolo de se va porni. Bun. Recomandări de la Deci spiritul. activeze încrederea în ea și iubirea de sine. Este foarte important să fie conștientă de lumina ei interioară. Are nevoie de un regim alimentar acum deocamdată la început? Nu. Nu? De anumite plante, ceaiuri, ceva? Îi transmite ceva? Spune că îi va spune corpul lucrul ăsta prin pofte. Aha. Bun, Îi deci va să ține cere. cont de pofte, da? Mhm. Tu ce percepi, Alina? Ai vreo senzație, vreo emoție, ceva? Un sentiment? Nu, un fel de eliberare. Ai simțit ai senzația de eliberare, da? Da. Ce altceva mai ai simțit? Doar atât, eliberare. Te simți bine, da? Ești ok. Da. Ești mai ușoară, mai grea? Cum ești? Ușoară. Ești foarte relaxată, înțeleg, da? Da. Foarte bine. Bun. Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 100%. Conștientizare? 84%. Metabolizare? Câte zile? 6. Mai ai întrebări, nelămuriri, Elena? Nu. Ai perceput când s-a lucrat? Energia Da. în corp? Da. Foarte bine. Păi atunci, dacă nu mai ai întrebări, noi am terminat. Amalia, dacă mai ai ceva de spus, dacă nu, închidem aici. Dacă ne dai acceptul de publicare, Alina, Da. mulțumim. Vă deconect.